Faptele Apostolilor, capitolul 5. Prin apostoli se fac semne și minuni. Prin mâinile apostolilor se făceau multe semne și minuni în popor. Toți se adunau în același gând în porticul lui Solomon și niciunul din ceilalți nu îndrăznea să li se alăture, deși poporul îi lăuda foarte mult. Totuși numărul celor ce credeau în Domnul, o mulțime de bărbați și femei, se mărea tot mai mult. Oamenii îi scoteau chiar și pe străzi pe cei neputincioși și îi puneau pe tărgi și pe așternuturi, pentru că atunci când trecea Petru, măcar umbra lui să cadă peste vreunul dintre ei. Mulțimea se aduna și din cetățile din jurul Ierusalimului, aducându-i pe cei bolnavi și pe cei chinuiți de duhuri necurate, și toți erau vindecați. Apostolii persecutați. Însă marele preot și toți cei ce erau împreună cu el, adică gruparea saducheilor, s-au ridicat plini de invidie, au pus mâna pe apostol și au aruncat în închisoarea publică. Dar un înger al Domnului a deschis ușile închisorii în timpul nopții, i-a condus afară și le-a zis: duceți-vă, stați în templu și spuneți poporului toate cuvintele vieții acesteia. Ioan, capitolul 12. Fariseii au zis deci între ei: vedeți că nu câștigați nimic? Iată că lumea se duce după el. Iisus vorbește despre moartea sa. Printre cei care se duseseră la sărbătoare ca să se închine, erau și niște greci. Aceștia s-au apropiat de Filip, care era din Betsaida Galilei, și l-au rugat zicând: Domnule, dorim să-l vedem pe Iisus. Filip s-a dus și a spus lui Andrei. Apoi Andrei și Filip s-au dus și au spus lui Iisus. Iisus le-a răspuns zicând: a sosit ceasul ca Fiul omului să fie glorificat. Adevărat, adevărat vă spun că dacă bobul de grâu care cade în pământ nu moare, rămâne singur. Dar dacă moare, aduce mult rod. Cel ce-și iubește viața o va pierde, dar cel ce-și urăște viața în lumea aceasta o va păstra pentru viața veșnică. Dacă îmi slujește cineva să mă urmeze, și unde sunt eu, acolo va fi și slujitorul meu. Dacă îmi slujește cineva, Tatăl îl va onora. Acum, sufletul meu este tulburat. Și ce ar trebui să spun? Tată, salvează-mă din ceasul acesta? Dar tocmai de aceea am venit până în ceasul acesta. Tată, glorifică-ți numele. Atunci s-a auzit din cer un glas care a zis: l-am glorificat și îl voi glorifica din nou. Mulțimea care stătea acolo și care a auzit glasul a zis că a fost un tunet. Alții ziceau: i-a vorbit un înger. Iisus a răspuns și a zis: nu pentru mine s-a auzit glasul acesta, ci pentru voi. Acum are loc judecata acestei lumi. Acum conducătorul lumii acesteia va fi alungat.